Doamnelor și domnilor, după atacul de ieri asupra Moscovei cu peste 400 de drone, la un moment dat erau 396, ulterior s-au făcut 402, după unele numărători. Astăzi, azi noapte, ucrainenii au mutat atacul către o altă zonă, către o zonă mult mai importantă pentru ruși în ceea ce privește petrolul și industria de petrol, la Ryazan sau Ryazan, unde au atacat o mare rafinărie de petrol și încă un depozit, Wildberries, pentru că au observat ucrainenii că lucrul ăsta îi doare foarte, foarte rău pe ruși. Când atacă ucrainenii depozitele de combustibil, da, îl doare pe Putin și, într-adevăr, rafinăriile pe Kremlinul se zguduie în momentul respectiv, iar când atacă depozitele astea Wildberries, în care rușii țin acareturile, atunci există așa un val de nemulțumire în Rusia. Bineînțeles că niciodată ăștia nu și-au pus problema de ce li se întâmplă acest lucru. Își pun problema, ei spun că nu înțeleg de ce ucrainenii au atacat depozitul. Păi nu înțeleg că imediat războiul se face de 5 ani și pe ei doare drept în cot de asta și câți morți, câți răniți, câți chilodiți, câți au fost deportați, copii deportați, câți prizonieri, câte case distruse, câți oameni strămutați, milioane de oameni plecați prin străinătăți din propriile case din cauza rușilor. Din cauza rușilor care au susținut și susțin în continuare, pentru că undeva la 60% dintre ruși susțin în continuare regimul criminal de la Kremlin. Da, o să discutăm toate lucrurile astea astăzi despre aceste lovituri și în plus o să vă mai prezint și ceea ce s-a întâmplat ieri. O să le luăm așa pe rând, să prezentăm loviturile împotriva Moscovei și împotriva Ryazanului în ziua 1617 a războiului din Ucraina, zi în care am văzut că rușii au mai învârtit niște roiuri de drone prin Marea Neagră, încercând să vadă dacă se sesizează România. S-au sesizat atât ministrul de externe cât și ministrul apărării Radu Miruță, dar vom vedea ce urmează, pentru că nu avem de unde să știm. 201 nave rusești în Marea Azov și în Marea Neagră. Asta spune totul despre operațiunea Molotchka a SBU condusă de către Robert Magyar Brody, care a anunțat pe pagina sa ieri acest bilanț de 201 nave rusești, da? În ambele mări. Și o să vă prezint astăzi situația, 76 în Marea Neagră și restul în Marea Azov. Așa că tricoul ăsta este mai mult decât potrivit pentru cu Russian Army sau Russian Navy sau Russian Warship. Da, și iată, așa cum vă promiteam, vă prezint imagini cu dronele ucrainene care lovesc aceste rafinării de petrol rusești. Бля, прям чуть ли не в дом въебывает, вот, пидорас улица. Бля, прям чуть ли не в дом въебывает, вот, пидорас улица. Бля. Inclusiv președintele Zelenski a declarat că atacurile ucrainene cu rază lungă de acțiune au vizat
rafinăria de petrol din Ryazan, un centru logistic din Ryazan, am spus despre depozitul Wildberries, o bază de ambarcațiuni rapide a flotei Rusiei la Marea Neagră din Crimea, ocupată temporar, rafinăria de petrol din Perm, iată, precum și un terminal de export și o instalație militară în regiunea Rostov. Acesta a mulțumit dronașilor ucraineni pentru rezultatele deosebite pe care le-au avut. Iată, atacuri cu drone au lovit rafinăria de petrol din Perm, așa cum vă spuneam. Imaginile geolocalizate indică un incendiu la rafturile de țevi dintre unitățile de distilare, la Țevăraia, la țițeiul AVT4, AVT5. Da? Amploarea totală a pagubelor nu a fost încă confirmată, dar sunt pagube destul de mari. Iată și aceste imagini de la rafinăria din Perm care arde. Iată noile atacuri cu drone care sunt raportate în Rusia, explozii fiind raportate în apropierea rafinăriei Perm Nefteorgin-Sintez a Lukoil din Perm, da? Și vedeți aceste imagini foarte, foarte sugestive. Dronele ucrainene au atacat rafinăria de petrol din Ryazan și cel mai mare centru logistic Wildberries din regiunea Ryazan. Un incendiu puternic a izbucnit la instalația Wildberries, determinând compania să evacueze lucrătorii. De asemenea, s-a confirmat un incendiu la rafinărie și vedeți aceste imagini, vă las cu aceste imagini foarte, foarte sugestive. Comandantul suprem al Ucrainei, Mihailo Drapatny, a avut o convorbire telefonică cu comandantul suprem al NATO pentru Europa și șeful comandamentului european al SUA, Alexus Grinkevici. Drapatny și-a prezentat viziunea pentru victorie, punând accentul pe operațiunile multidomeniu mai puternice, atacuri cu rază lungă de acțiune și o armată mai mare. Iată vești foarte, foarte bune din Statele Unite ale Americii, acolo unde președintele Zelenski a declarat că peste 60 de senatori din ambele partide au participat la o reuniune de la Washington pe tema apărării antibalistice și a sprijinului pentru Ucraina. Apoi a urmărit cum Senatul a promovat proiectul de lege privind sancțiunile împotriva Rusiei propus de către Lindsey Graham cu 86 de voturi, numindu-l un prim pas către pace. Mi se pare foarte, foarte important acest proiect că a trecut. Știm că acest senator Lindsey Graham a trecut deja în istorie, dar Donald Trump i-a promis acestuia cu puțin timp înainte să moară, că va semna acest decret și va îndemna senatorii să îl treacă. Da? Senatul SUA, și vedem imaginile, a promovat proiectul de lege privind sancțiunile împotriva Rusiei propus de senatorul Lindsey Graham. 86-12 a fost votul. Ce înseamnă acest proiect? Legislația Statelor Unite ar impune tarife secundare de 100% țărilor care cumpără petrol și gaze rusești și ar viza flota din umbra Rusiei și ar extinde sancțiunile împotriva Iranului. Așa cum v-am spus, președintele Volodymyr Zelensky a urmărit acest vot din cameră. Și cine sunt beneficiarii, în ghilimele beneficiarii de acestui proiect de lege, pe lângă Rusia, care sunt perdanții, este vorba despre China și India, care importă foarte, foarte mult petrol din Rusia. It's already at 61, so we are moving to this bill. It's going to pass. The president really would like to go. Iată niște imagini foarte, foarte sugestive cu lacul Lebedelor. Ne punem întrebarea când urmează lacul Lebedelor în Rusia. Știm că, uitându-ne după acești ochi care nu sunt prea plăcuți, uitându-se spre Putin, că istoria modernă a Rusiei, în anii 90, ne aducem aminte cum la televiziunea rusească mergea acest lac al Lebedelor, acest balet, acest spectacol de balet, în timp ce era dat jos ultimul președinte sovietic,
Mihail Gorbaciov. Da? Deci ne punem și noi întrebarea pe când se va juca spectacolul Lacul Lebedelor la Moscova ca să ne luăm și noi bilete. Dacă vrei să ajuți acest canal, nu ezita să comentezi, să share-uiești, să distribui acest material și să te abonezi. Mulțumesc! De asemenea, v-am promis imagini foarte sugestive de la Moscova. Noapte de coșmar la Moscova, ieri noapte, un atac fără precedent cu 400 de drone ucrainene care a paralizat capitala Rusiei. Se pare că Ucraina răspunde cu aceeași monedă asupra orașelor rusești, cu aceeași monedă cu care rușii o fac de 4 ani și jumătate imediat de când a izbucnit războiul din Ucraina, lovind direct blocurile de locuințe ale ucrainenilor, făcând crime de război. Da? Și acum vreau să trecem la ziua 1617 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1310 militari, un tank, 6 vehicule blindate de luptă, 60 de piese de artilerie, 3 lansatoare de rachete, 2 mijloace de apărare antiaeriană și vedem în această imagine aproape 1500 de drone rusești doborâte de către ucraineni. Avem și vești foarte, foarte bune. După întâlnirea lui Zelensky cu Trump în Statele Unite ale Americii, Witkoff și Kushner au fost de acord să vină la Kiev pentru prima dată. Da? Foarte, foarte interesant. În același timp, Zelensky a cerut lui Donald Trump să deblocheze pachetul pentru Ucraina și să furnizeze urgent rachetele Patriot, atât de necesare pentru sistemele de apărare antiaeriană din Ucraina. Dat un ochi și pe hărțile celor de la Deep State și am văzut niște avansuri rusești în Rodinske, destul de mici, undeva la 1 km până în 2 km pătrați, vedeți în această imagine. Iar mai la nord, dacă mergem, observăm că frontul este destul de compact și destul de stabil. Deci rușii au reușit în ultimele 2 zile, pentru că am văzut din 26 până în 28, să cucerească, să ocupe, nu să cucerească cei 2 km pătrați și vedeți în această imagine între Kharkiv și Kupiansk au mai reușit un avans rușii, tot așa un avans destul de minor, undeva la 2 km pătrați, între Sheviatkivka și Artilne, sper că am pronunțat corect, deci 4 km pătrați, 3000 de soldați dispăruți, morți, răniți, prizonieri ruși pentru acest spectacol, pentru acest bal scârbos al lebedelor regizat de către Kremlin. Și la final vă prezint și niște informații furnizate de către cei de la Institutul pentru Studiul Războiului, analiștii Institutului care ne prezintă niște informații la zi ale zilei 28 iulie, deci pe ieri s-a făcut această analiză, în care președintele Zelensky s-a întâlnit cu Donald Trump la Washington pe 28 pentru a discuta despre consolidarea apărării antiaeriană ucraineană și eforturile diplomatice de a pune capăt războiului Rusiei împotriva Ucrainei. Putin încearcă să se prezinte el însuși ca fiind bine informat cu privire la situația de pe câmpul de luptă din Ucraina, în timp ce bloggerii militari ruși continuă să se plângă de comandanții ruși care mint despre avansurile rusești. Oficialii Kremlinului ar lua în considerare o gamă largă de opțiuni pentru a sprijini o potențială mobilizare în viitor, deoarece Putin continuă probabil să își cântărească opțiunile. Da, și la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, așa cum vă spuneam, la data de 28 iulie. Iată, canalele rusești recunosc câștigurile Ucrainei de pe axa Dnipro-Petrovsk. Acestea spun că forțele rusești au alungat trupele ucrainene din Verbove, dar descriu restul sectorului ca fiind deteriorat. Conform rapoartelor, forțele ucrainene au avansat spre Uspenivka.
De asemenea, aceste canale rusești recunosc câștigurile Ucrainei pe axa Dniepropetrovskului, relatând că luptele continuă lângă Muravka, în timp ce forțele ucrainene contraatacă din mai multe direcții spre Comar și la est de Voskrenska. Vedeți în aceste imagini hărțile care dovedesc aceste lucruri. Dacă ați urmărit cu interes acest material și ați găsit informații utile, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!